În stânga mea e prăpastie, în spate sunt Alpii. Mamă, cum se vede aici în dreapta, ia uite-te. Noi am venit de acolo din spate. Prima oară când merg cu o telegondolă și mi-am ales probabil cel mai prost loc în care să fiu. Și dintre cele mai frumoase drumuri din Europa. Ce viraje sunt aici cu banking. Am urcat la 2700 de metri altitudine. Suntem în munții Dolomiți. Trecem în Italia! Asta e granița spre Italia. Extraordinar de frumos. Deci nu pot să-mi imaginez o zi mai frumoasă de atât. All the cables are wet. Maybe the brakes couldn't. He was Fabio, yeah. Oh, wow, și ce viraje sunt pe aici. Păi pe aici cu o sportivă mai mare să mergi cu genunchiul pe jos, uite cât de lungi și de frumoase sunt. Și avem 7 zile în care mergem cu motocicletele prin Austria, Germania, Elveția și Italia. Apoi spre lac, apoi tot coborâm pe aici. Ca și motociclist ai de ales între asta și mers prin oraș cu vitezană. Arată drumul, iar priveliștea de nedescris, foarte frumos pe aici, prin Alpi. Am trecut în Austria în momentul de față. Frumos pe aici prin Alpi. Nice!